În ceea ce privește preoții, vă spun, există mai multe categorii, iar printre aceștia, foarte puțini își merită titlul. De fapt, există unii care sunt preoți datorită prestigiului și puterii. Pentru aceștia, marea mea sărăcie și absența deplină a autorității în problemele lumești este repugnantă, dat fiind că nu am vrut să fiu un prinț, ci doar mântuitorul lumii. Și sunt alții care au devenit preoți datorită unei anumite demnități de castă în sfera spirituală. Aceștia pretind că biserica este numai pentru ei însiși și apoi condamnă în mod arbitrar, din gelozie, tot ceea ce vine de la mine, prin intermediul vreunui biet pescar, și predică într-un mod diametral, contrar voinței mele, afirmând că eu nu mă arăt nimănui, ci numai bisericii, pe care și-o imaginează a fi ei înșiși. De asemenea, în acest mod rușinos, ei închid ușile a mii și mii de oameni prin cuvântul meu viu. Adevărat vă spun că această specie trădătoare este o mărșăvie pentru mine, căci de vreme ce este indignată de dragostea mea pentru păcătoși, ea este dușmanul meu. Dar vă spun, aceștia nu vor auzi niciodată nicio altă vorbă de la mine, decât: depărtați-vă de la mine, blestemaților, căci niciodată nu v-am cunoscut. Voi ați fost întotdeauna disprețuitori față de cuvântul meu viu și întotdeauna v-ați opus Duhului Sfânt. Voi ați împovărat cuvântul meu scris cu o sânda veșnică, pentru ca aceasta să vă aștepte. Ați făcut din mine un mincinos, pentru că este scris: cel care mă iubește pe mine va păzi poruncile mele. Dar cel care mă iubește pe mine îl iubește și pe cel ce m-a trimis pe mine, adică pe Tatăl Sfânt, iar noi vom veni la el și ne vom face lăcași alături de el. Am spus asta oricui, numai că voi blestemați și blasfemiați această promisiune a mea, care este întotdeauna și etern adevărată, și astfel vă opuneți Duhului meu Sfânt. De aceea, blestemul meu vă va lovi pentru totdeauna, căci voi ați fost întotdeauna slujitori ai Satanei. De aceea, îndepărtați-vă de la mine și veți primi onorariul de la cel pe care l-ați slujit în capela sa, pe care și-a ridicat-o în pragul lăcașului meu. Vedeți voi, aceștia sunt așa numiții preoți ai demnității sacrilegioase a castei spirituale. Alții devin preoți din cauza burții lor, pentru a se putea îndopa în mod corespunzător cu așa zisa prebendă. Această categorie, neavând spirit, se lasă folosită în toate, chiar și pentru o scroafă mare sau pentru un bou îngrășat. Acești preoți îmi provoacă silă, căci pentru ei Dumnezeu este pântecul lor, iar guițatul porcilor lor grași, behăitul oilor și caprelor lor, mugetul vacilor lor grase și a boilor bine îngrășați, toate aceste sunete sunt de preferat pentru ei în fața cuvântului meu viu, care ar fi cu siguranță nepotrivit pentru ei, dacă aș vrea să-i fac să audă. Dar ei, în acest sens, singurul dătător de viață, nu au de ce să se teamă, din moment ce nu mă preocup să-mi arunc cuvintele, care sunt niște perle în fața porcilor, și în schimbul serviciilor rău prestate pe care mi le-a oferit, trebuie să fi fost plătiți suficienți, pentru că, în schimbul a aproape nimic, le-am dat din abundență ceea ce inimile lor au tânjit atât de mult toată viața lor. Având atât de puține pretenții, în urma unor astfel de excese după viața pământească, vor trebui să se așeze în odihna eternă a morții și să aștepte până când lumina ultimului soare se va stinge, pentru învierea masei lor carnale și a pântecelui lor. Din nou, există și alții care au devenit preoți din cauza banilor. Aceștia oferă indulgențe în schimbul banilor și vând raiul în iugăr, clafter, picior și țol. Totuși, cu iadul și cu așa numitul purgatoriu sunt mult mai generoși decât cu raiul. Când cuferele lor se golesc, aceștia țin porțile iadului și purgatoriului larg deschise, iar cine nu cumpără indulgențe sau nu plătește liturghii este aruncat în acestea, fără har și milă, astfel încât apoi să mai fie ceva de eliberat, și anume multe suflete ce răsunau, și mai precis din iad vulpile, iar din purgatoriu caii albi.
Vedeți voi, aceștia aproape că își fâșie gura de pe amvonuri și își bat mâinile ca și cum ar fi blestemați, pentru a face să sară chiar și ultima monedă care se odihnește în buzunarul unui cerșetor și ca urmare să o captureze în spirala lor de condamnare. Astfel de propagatori zeloși ai cuvântului meu vor primi într-o bună zi o mare răsplată. Raiul lor va trebui să fie alcătuit dintr-o inimă de aur, un suflet de argint și un corp de cupru. Iar câtă viață dețin aceste metale moarte, tot de atâta viață vor avea parte și ei pentru eternitate. Din nou, există și alții care sunt niște ipocriți și impostori ascetici veritabili, astfel încât reușesc să atragă asupra lor atenția unui păstor, să primească favoarea lui și în acest fel să fie promovați cât mai curând posibil, ajungând în posesia unor prebende remarcabile. Aceștia aproape că își scot ochii de atâta devotament și umilință. Corpurile lor se apleacă aproape întotdeauna până la pământ, își predică sacrificiul, liturghia, extraordinar de lent și buzele lor se mișcă aproape întotdeauna, ca și cum s-ar ruga. Vorbesc cu jumătate de voce, mereu frântă, iar când pronunță numele meu, atunci aproape că se omoară. Aceștia poftesc în fața oamenilor, observă exteriorul în modul cel mai precis din pricina exteriorului. Cu toate acestea, ei râd la orice și inima lor este tare ca o piatră, astfel încât, de la atâta devotament, nu observă deloc acei frați săraci care trec implorând milă foarte aproape de ei. Și în felul în care au acționat când erau capelani și au dorit în acest fel să devină parohi, tot așa acționează ca parohi pentru a deveni decani. Și când vor deveni, atunci atenția lor se va îndrepta către un titlu strălucit de monsenior de la catedrală și așa mai departe până la demnitatea de episcop. Și chiar și aici, bereta de cardinal, dacă nu chiar tiara, va sta în fața ochilor lor. Dar ei nu s-au îngrijorat niciodată de ceea ce mă privește în adevăr. Nu au vrut niciodată să afle nimic de cuvântul meu viu și au preferat să mă transfere pe mine viața fiecărei vieți, complet, în ceremonia moartă și au detestat Sfânta Scriptură. Vedeți voi, aceste ființe târătoare, în special acum, sunt numeroase în Biserica Romană. Acești preoți nu aduc în mod direct zarvă în viața oamenilor, dar roadele pe care le poartă sunt extrem de puține, pentru că cuvântul lor este ca un fruct care nu are sămânță de viață pe plan intern și ajunge la ruină putrezând pe pământ, care este reprezentat de inimile oamenilor. Le permit adesea să-și atingă scopul, în timp ce continui a le transmite îndemnuri interioare care strigă către ei tot timpul: ia-ți crucea și urmează-mă, ca să trăiești și să dai viață inimilor moarte ale turmei tale, care ți-a fost încredințată. Dar în loc să asculte mesajul meu și să acționeze în consecință, ei preferă să cumpere, dacă tot merge bine, un așa zis crucifix mic, să-l atârne sau să-l bată în cuie undeva și din când în când, dacă se uită cineva la ei, îi aruncă priviri orbitoare cu ochii lor bigotați. Cu toate acestea, dacă ar fi fost în ei, micul crucifix ar trebui să se odihnească mult timp. Și aceasta este cea mai ușoară cale de a-și păstra liberi umerii slabi. De aceea ei îmi trimit rugăciuni fervente, parțial înscris prin intermediul oamenilor, dar mai des între ei, prin intermediul vreunui sfânt, pentru ca un vrednic superior, care și-a câștigat locul din iubirea pură față de aproapele său, să fie curând chemat la o viață mai bună. O, vedeți voi, și această specie este o mărșăvie pentru mine. Într-o zi își vor deschide ochii atât de largi când vor vedea aspectul monstruos pe care îl va avea viața lor în viața de apoi. Și iarăși sunt unii care sunt mai luxurioși decât câinii și berbecii și desăvârșesc desfrâul în toate felurile imaginabile și își îngroapă copiii adesea vii în pământ, ca nu cumva să apară într-o lumină abominabilă în fața unui vrednic episcop, precum și înaintea oamenilor mult mai buni, cărora le-a fost dat drept îndrumător, ca un adevărat monstru. Eu spun că într-o zi aceștia vor trebui să petreacă foarte mult timp la stânga mea. În adevăr, rochiile înflăcărate ale prostituatelor vor fi într-o zi căptușite cu ei. Și mai sunt mulți alții ca ei și toți s-ar numi preoți.
doar că eu nu i-am recunoscut până acum ca atare, mai ales în mănăstiri, unde deseori trăiesc împreună precum câinii și pisicile sălbatice din dragostea lor frățească și dragostea față de aproapele, și deseori fiecare îl invidiază pe celălalt la fiecare mușcătură.